Bine ați venit la PhoneMoney, serviciul nostru internațional de reîncărcare online al cartelelor Prepay. După cum puteți observa, aveți posibilitatea de a efectua încărcări Prepay în diferite țări. Primul pas constă în selectarea țării în care se va efectua tranzacția. Vom alege, de exemplu, Moldova. În câmpul liber, vă rugăm frumos să introduceți fie numărul dumneavoastră de telefon Orange, fie cel al unei alte persoane căreia vreți să-i faceți cadou un credit Prepay. Vă rugăm să vă asigurați că numărul a fost scris corect, iar apoi să apăsați butonul Încărcați. PhoneMoney va verifica între timp validitatea acestui număr. Aici va trebui să selectați suma pe care doriți să o expediați: 100, 200, 300 sau 500 de lei moldovenești. Vom alege, de exemplu, această sumă. Pasul următor constă în selectarea modalității de plată. Puteți opta pentru plata prin cardul de credit, prin serviciul Software Banking sau prin PaySafe Card. Nu uitați însă că logându-vă prin contul dumneavoastră de Facebook pe pagina noastră, veți beneficia la prima reîncărcare Prepay de un bonus semnificativ. Acceptați apoi termenii și condițiile, apăsați Plătește și veți fi redirecționați în secțiunea de Checkout. Aici va trebui să completați anumite date, să apăsați Plătiți, iar apoi tranzacția va fi finalizată. Asta este tot. Vă mulțumim frumos și mult succes la reîncărcare!